Spune. Eu filmez, Alex. Vino aici. Dacă mai faci zgomot, îți dau telefonul după. Numai dacă mă lași puțin să filmez acest video. Bam, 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 hop. Bam, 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 bam. Mereu mă încurc aici. Acum știu, gata. Nu-i momentul potrivit pentru a ne juca cu mingea. E iadă. Dar îmi place jocul. Haide. Nu merge. Oh. Am abonat la ăștia de la cum se cheamă, de la Moby Gang, Moby Zen. E cam gălăgie. That was a bit lighter. Bam, bam, hop. Bam, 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 hop. Bam. Oh, gata, acum am priceput. Deci am priceput, gata. Ce face Alex? E noapte. Mâine la școală, filmez video ăsta rapid și gata. Haide, băi, Alex, nu mai te prefac că zbori. O curc și eu. Ieși din camera mea, ieși din camera mea. Asta nu trebuie să te Bine, e camera la amândoi. Așteptați puțin. Nu am reușit să fac. O să ne vedem data viitoare. Pa, pa!